Este cu prietena mea. Bună! O cheamă Antonia și pe mine Alesia, doar că ne-am schimbat numelele și, da, revenim cu povestea respectivă. Azi să o luăm de la... Revenim. Da. Vrei să mergem la 12 ziua în oraș? Da, pe e fix 12. E fix 12. Ok, hai să mâncăm. Asta n-a fost în poveste. Uite, hai să-i dăm reset-ul. Da, puțin. Da, deja. Da, pe nu am zis că ne trăim viața. Deci, oameni buni, noi astăzi să ne trăim viața în brochi și vin că ne-am trăit noi gen în viața reală. Adică, eu acum cu Antonia în viața... Copilul ăla și trebuie să-l gonim. Da, eu acum în viața reală cu Antonia vorbim la telefon. Că suntem la... Bine, suntem la case diferite și noi suntem BFF. Dacă nu știți ce înseamnă BFF, înseamnă cele mai bune prietene. Da, ne cunoaștem de 8 ani. Că Da. noi avem 8 ani și ne cunoaștem de 8 ani. Da. Bine, eu am aproape 9 și ea la fel. Dar Antonia, prietena mea, adică Antonia, este mai mare cu 3 luni, Anto? Cu 3-4, nu sigură. Da. Haideți să mergem sus să ne schimbăm ca să mergem în oraș, că e 1 și am zis că ieșim la 12, dar ieșim la 1. Eu mă duc în baie, du-te tu în baie de jos. Eu mă îmbrac aici. Ok. Eu mă caut ceva ca lumea, adică, bine oameni buni, acum pe Antonia nu puteți vedea cum se schimbă, că ea nu cred că filmează, nu? Nu filmez. Nu filmează. Doar pe telefon.